Un aspect care influențează major rezultatul unei întâlniri de vânzări este capacitatea vânzătorului de a se adapta la felul de a fi al clientului. Referitor la acest aspect, mai în glumă, mai în serios, în vânzări spunem că este bine să vorbim pe limba clientului. Să vorbești pe limba clientului poate însemna în anumite cazuri chiar să vorbești o altă limbă decât cea pe care o folosești în mod uzual, dacă clientul tău este dintr-o altă țară, dar în cele mai multe cazuri, a vorbi pe limba clientului înseamnă să ne adaptăm la felul lui de a fi. Am mai atins puțin acest subiect în episodul anterior, dar hai să detaliem. Despre 3 lucruri vreau să-ți vorbesc. 3 lucruri pe care să le identifici la omul căruia intenționezi să-i vinzi, iar acestea sunt tipologia comportamentală, canalul de percepție a valorilor și cuvintele folosite. În episodul de astăzi vorbim despre tipologia comportamentală. Este posibil să fii auzit despre modelul DISC, dar cum repetiția este mama învățăturii, te invit să fii atent. Modelul DISC se bazează pe cercetările din anii 20 ale psihologului și avocatului William Merson, care a identificat 4 tipuri de personalitate: dominant, influent, stabil și conștiincios. Dominantul este direct, orientat către obiective, îi place să simtă că are putere, autoritate și prestigiu, îi plac provocările și de la ceilalți așteaptă sinceritate, respect și să fie lăsat să conducă. Atunci când vinzi unui dominant, e bine să fii scurt și la obiect, să ai o atitudine formală, să dai dovadă de profesionalism și să ții cont în permanență că biroul dominantului este regatul său și e bine să respecti asta. Influentul este vorbăreț, prietenos, impresionant, îi place să-i se recunoască valoarea, să fie popular și de la ceilalți așteaptă prietenie, simțul umorului și să-i se permită să spună ce simte. Apropo, știi ce face un influent după ce vorbește și iar vorbește? Mai vorbește un pic. Partea interesantă când dai de un influent este să știi să asculți poveștile lui și legându-te de cele spuse de el să-l aduci înapoi în discuția de vânzare. Lasă-l să-și satisfacă nevoia de a vorbi câteva minute, apoi găsește un subiect în povestea lui de care te poți lega și adu-l înapoi în discuția de vânzare. Poți spune ceva de genul: uite, apropo de ce spui, și îl introduci înapoi în discuția despre vânzare. Ai grijă însă că va încerca să iasă repede și să revină la poveștile lui. Stabilul este așezat, este plăcut și foarte bun ascultător. Îi place siguranța și menținerea stării actuale. De la ceilalți vrea o manieră relaxată de abordare a lucrurilor, iar schimbările să fie introduse lent. Noi, oamenii de vânzări, uneori când dorim să încheiem un contract sau o tranzacție, îi presăm cu timpul pe cei din fața noastră. Ei bine, cu stabilul nu ai voie să faci așa ceva. Ce am identificat în practică, că dă rezultate foarte bune în lucrul cu un stabil, a fost să-l întreb de cât timp ai nevoie pentru a lua decizia. După ce stabilul hotărăște că ia decizia de cumpărare în 5 zile, de exemplu, cu 3 zile înainte, am o discuție cu el telefonic sau îi trimit un mesaj de WhatsApp discret în care îi aduc aminte că mai sunt 3 zile. Cu o zi înainte, inventez un alt motiv pentru a mă pune în contact cu el și profit de ocazie să îi aduc aminte că mai este o zi până la momentul luării unei decizii. A mai rămas conștiinciosul, care poate fi definit ca bun executant și foarte atent la cifre, date și statistici. De la ceilalți vrea autonomie și să-i se recunoască profesionalismul. Nu îi place socializarea. La un astfel de client e bine să vii cu testimoniale, cu statistici oficiale, cu studii de piață și să nu devii prea prietenos pentru că nu-i place. Pentru a-i vinde, e nevoie să aduci argumente logice, raționale, cât mai puțin emoționale. E posibil să te întrebi: bine, dar cum recunosc tipologia unei persoane? E simplu. Adresezi o întrebare și ești atent la ce și cum răspunde. Una dintre cele mai puternice întrebări în vânzări este: ce este important pentru dumneavoastră? Dacă vinzi calculatoare, întrebarea poate fi: ce este important pentru dumneavoastră atunci când achiziționați un calculator? Orice răspuns scurt și la obiect îți poate indica faptul că ești în fața unui unui dominant adică. Dacă începe să-ți povestească despre temirce, apoi își mai aduce aminte altceva și vorbește mult, dar răspunsul parcă nu vine, ești în fața unui influent. Dacă îți zâmbește ușor și cu un glas cald și prietenos îți spune la ce va folosi calculatorul, cel mai probabil ești în fața unui stabil. Dacă ți vorbește despre componente și caracteristici, cel mai probabil ai în față un conștiincios. În urmă cu mulți ani, când am descoperit modelul DISC,
mi-a fost greu să țin minte cele 4 tipologii, dar relativ repede am identificat 2 exerciții care m-au ajutat foarte mult și ți le recomand și ție. Unul dintre exerciții care să te ajute să ții minte aceste tipologii este următorul. Încearcă timp de o săptămână să identifici în jurul tău acasă, pe stradă, la muncă sau oriunde ajungi, oameni care aparțin tipologiei comportamentale D, adică dominantul. Săptămâna următoare, identifică oameni care aparțin tipologiei comportamentale I și așa mai departe câte o săptămână până când parcurgi cele 4 tipologii. Un alt exercițiu este să identifici în jurul tău persoane pe care le cunoști foarte bine și să asociezi câte o persoană fiecărei tipologii. Poți să faci ceva de genul. Fratele meu Florin este D, prietenul meu Mihai este un I, soția mea este S, iar colega mea Delia este un C. Atunci când întâlnești un potențial client, poți zice ceva de genul: seamănă cu Mihai, deci este un influent. Este important să identificăm tipologia clientului, pentru că în felul acesta vorbim pe înțelesul lui, îi oferim exact ce are nevoie și creștem probabilitatea ca acesta să cumpere de la noi. În episodul următor continuăm discuția și vorbim despre canale de percepție a valorii și despre cuvintele folosite de clienții noștri. Până atunci însă te las cu bine. Sunt Cristian Radu, consultant de afaceri și pentru mai multe astfel de materiale te invit să mă urmărești. Dacă dorești să lucrăm la afacerea ta, accesează linkul din descrierea acestui material și programează o ședință de consultanță gratuită.